Salutare, bine m-am găsit la un nou box opening. După cum vedeți, am strâns 33 de Brawl box-uri și 3 big box-uri. Și aici la Trophy Road mai am tic și punctele astea. Ok, și punctele o să le pun pe Colt, pentru că o să pot să iau gadget-ul. Și da, hai să începem. Ok, hai să deschidem asta. Păcat nimic. Hai să punem punctele pe Colt. 65 de bănuți. Dăm colect la tic. 8 din 10 Trophy Road. Și bam. Bă, nu pot, mă. Nu pot, mă, băieți. No, hai să începem cu deschiderea. Stați un pic, stați așa. Ok. Stați un pic. Să mă uit și eu la șanse. Bă, nu știu ce să zic, dar nu sunt așa mari. Poate voi aveți și mai mari. Ok, hai să-i dăm următorul. Mamă, bă. Poate o să ne pice, stați un pic așa. Să dăm upgrade. Să le dăm upgrade la ăstea. Power level 4. Sper să pice Rico sau Jackie. Că-s buni, mă, s buni. O, 200 de token doubler și dacă putem strânge 10, încă 10, cum se numește, mă, gemuri, o să deschid și big box. Bă, dar nimica, mă, nimic. Nimic, ok. What the fuck. Bă, deja că nu pică nimica, mă supăr. Am strâns mult pe chesturi și na. Hai să-l dăm repede. Bă, dar nu pică nimic, mă, că nu se poate. Nu se poate. Tot așa. Ok, o să le fac și pe alea. Să dăm upgrade la asta. Și la Daryl. Cu Daryl joc mult, foarte mult. Îmi place mult Daryl. Ok, să punem iară la Monster Office. Dacă vreți să fac și episoade cu Minecraft, să strângem la acest clip 10 like-uri. Putem, mă, 10 like-uri, mă. Putem să strângem 10 like-uri. Ca să joc și Minecraft, să încep o serie dacă vreți. Bine, dar Minecraft pe telefon am. Și... Mamă, bă, da, bă. Nu se poate, bă. Nimic. Chiar nimic. Oh! 3 gemuri. E bun. Ok. Bă. Încă 3 gemuri. Bă, e bun. Deci încă 4 gemuri și gata. Deschidem încă un big box. Bă, deci trebuie să-mi pice, mă, ceva, mă. Imposibil. Bă, du-te direct. Că e imposibil. Bă, dar nu-i crescut șansa oare? Nu i-a crescut nimic. Bă, dar cred că la super rar Brawler ne-a crescut. Nu știu, uitați-vă înapoi. Bă. Da, ghinion pe mine. Foarte mare ghinion. Înțeles. 22 de bănuți. 50 de bănuți. Rosa. Barley. Și ultimul Brawl Box. Nimic. Înțeles. Shelly Bo. Hai să începem cu astea. Bă, Bă, lasă-l mai bă de treabă, bă. Ești nebun. Nimic. 5 gemuri, băieți. Deschidem big box de pe shop. 5 de bă, da, imposibil, mă, să nu pice ceva din atâtea boxuri. Imposibil. Hai să ne cheltuim și gemurile. Bă, să iau skin-ul, mă. Să iau skin-ul sau... Bă, dacă e box opening, să fie box opening, ce naiba. Ok, mamă, bă. Pat! Da, nu pică că e... Da, bă, cât ghinion. Bă, cât ghinion, bă.
Nu și cam atât a fost cu acest episod, să băgăm și noi în meci așa frumos, ca să facem un chest. Să-l dăm upgrade la ăstea. Ia uite, pe rosa. Trebuie să-i mai dau. Bă! Dă-te dracu, după ce deschid și eu boxurile, am înțeles. După ce deschid și eu boxurile, pot să-l upgradez. Hai să dăm. Aici frumos. Nu vreau să mă conectez, că nu vreau să-mi pierd contul ăla, contul mare, că am un cont mare de Brawl. Ok. Stați așa să mă mai uit pe shop. Puteam să iau skin-ul ăsta. Da, hai să jucăm o tură cu tic. Pentru că de ce nu? Bă, ce dezamăgit îți, bă, că nu pică nimic. Și abia așteptam să ăsta. Nu, când o să filmez, o să-mi pice, 100%. Hai să-i dăm aici la prostul ăsta. Tic-tic zboară bomba. Mamă, ce mi-a dat. Îl omor că e prost rău. Oricum acum e short când ai 0 trofee, adică what the fuck. Eu o să mai strâng boxuri, da, pentru voi. Și pe contul mare, la 9000 de trofee, știu că o să iau un mega box. Și ăla o să-l iau pe episod. Ok. Mamă, nu trebuia să mă bag. Nici nu mă atac, uitați-vă acum am. What the fuck? Bă. Ești mort. Îmi mai dă una și-s mort. Da, ok. Hai să ieșim. Plus 7 trofee, bine. Acolo frumos, mai avem un ce și din asta să-mi pice direct, bă, că... Mamă. Că ia să-l deschidem. Da, am înțeles. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să lăsați un like. Dacă puteți să strângem la acest clipuri 5 like-uri sau 10 like-uri, ar fi foarte fain dacă am strânge 5 sau 10 like-uri. Foarte fain ar fi. Și, da, să vă abonați, să strângem cât mai repede, să strâng cât mai repede 160 de abonați și pa, pa!